Sunt Ana Maria Tice, astrolog, și vă prezint horoscopul săptămânii 3-9 ianuarie 2022. Este un an foarte interesant, un an 2022 în care planeta Jupiter din 29 decembrie s-a mutat în semnul peștilor. Avem un început de an cu luna în semnul săgetătorului, într-un aspect de conjuncție cu planeta Marte, tot în săgetător, un sextil cu planeta Saturn care este în vărsător, așadar sunt foarte multe lucruri pozitive, optimiste la acest început nou de an pentru fiecare semn zodiacal. Pentru berbeci, această săptămână este una explozivă. Berbecii au început anul într-un mare fel optimist, plin de viață, cu foarte multe proiecte care acum se pot renegocia, având în vedere că planeta Venus este în mers retrograd până în 29 ianuarie. Așadar, sunt foarte multe lucruri de revizuit și în planul partenerial, dar și cel legat de business. Pentru Taur este o conjunctură norocoasă acest început de an, este o susținere foarte importantă pentru ei de către prieteni, de oameni dragi, de mentori, iar pentru Taur această săptămână este una plină, atât profesional cât și în sensul legat de planul financiar pragmatic, de plătit anumite datorii pentru cei care au, iar pentru alții de recalculat sistemul legat de buget. Pentru Gemeni, această săptămână este una plină, alături de parteneri pentru cei care au, iar ceilalți, având în vedere că eclipsa din 4 decembrie se află în semnul în casa 7 a relațiilor pentru Gemeni, foarte mulți își vor căuta un partener la acest început de an. Pentru Raci sunt foarte multe dorințe de suflet legate de muncă și de planul legat de sănătate. Este o conjunctură norocoasă sub aspect pragmatic. Foarte mulți Raci au nevoie de susținerea familiei pentru aceste proiecte noi care le au în derulare. Pentru Lei este o săptămână activă în domeniul creativ legat de planuri de viitor împreună cu cei dragi. Pentru cei care au copii sunt foarte multe situații de rezolvat în legătură cu aceștia, iar alții sunt prinși cu tot felul de idei legate poate de un eventual business. Pentru Fecioare este o conjunctură norocoasă partenerială, având în vedere că Jupiter în casa 7 a relațiilor le promite foarte mari speranțe în găsirea unui partener pentru cele care sunt singure, iar altele își resetează noi idei și planuri, stabilesc multe lucruri frumoase legate de viitorul lor. Pentru Balanțe sunt foarte multe lucruri legate de sănătate și de muncă. Pentru cele care își caută un nou job, îl pot găsi la acest nou început de an, dar îi invit să poată să reevalueze acest sistem legat de muncă până în 29 ianuarie, deoarece planeta Venus, guvernatorul Balanțelor, este în mers retrograd. Pentru Scorpioni sunt foarte multe lucruri legate de iubire. Acest început nou îi prind pe Scorpioni și cu bani în buzunar, dar și cu noi valențe legate de iubire și de copii. Este un an foarte bun pentru Scorpioni în acest an să se îndrăgostească. Pentru săgetători este un început foarte frumos alături de prieteni, de toți cei dragi, având în vedere că această conjunctură norocoasă cu lună Marte în săgetător îi aspectează foarte bine. Foarte mulți își schimbă locul, iar alți săgetători vor porni proiecte proprii și vor avea parte de foarte multă acțiune până în 24 ianuarie. Pentru Capricorni, această săptămână este una foarte activă, mai ales că luna se va muta în semnul lor și atunci ei vor fi foarte deschiși, foarte vizibili, iar pentru alții sunt noi proiecte care încep, care vizează poate și drumuri, dar poate și setarea unor cursuri și o nouă mentalitate. Pentru vărsători este o săptămână activă în domeniul financiar, ei își fac socotelile, își fac calcule, poate unii s-au distrat alături de prieteni în aceste momente, iar această săptămână îi propulsează cu foarte mult avânt alături de oameni cu care au de împărtășit foarte multe lucruri de suflet. Pentru Pești este o săptămână a prieteniei, este o conjunctură foarte benefică pentru cei care își restartează întreaga viață. Unii poate schimbă jobul, alții poate schimbă casa, iar de ce nu poate alții schimbă chiar și țara.
Vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă recomand să vă abonați la canalul Wow News și vă doresc o săptămână cât mai plăcută.